Salutare toată lumea și Nuanxi la al doilea episod de acest canal. Astăzi ne jucăm Minecraft pe lumea abonaților cu Eddie. Da, cu mine. Da, cu Eddie. Am mai făcut, m-am jucat puțin off camera, ne-am jucat puțin off camera, dar puțin, adică ne-am găsit și noi un loc și am zis că stăm aici. Avem, din câte am observat acolo, că ne-am plimbat puțin. Acolo e un Ocean Monument sau acolo, ceva genul pe acolo. Și Eu mă să mă mai cu vorbim să-i dăm gata. și noi drumul, că astăzi ar trebui să mergem și noi la diamante. Chiar dacă am găsit 10, nu ne ajunge pentru toți, că o să mai vină o prietenă astăzi, ce să vedeți, să-i faceți și pe niște armură. Așa că, Eddie, Da, îți da. niște resurse și ai și tu o bucată de fier. Să mergem, N-am și o bucată de fier. fac. Ce dragă. Băi, vezi că ai spus un cuvânt urât. Ei, am făcut Aveți aseară tu. 5 toteme, că am găsit Woodland Mansion-ul. Iau și o scutulețul. Ce să mai iau la mine? Lemn am. Ce să le lăsăm? Căulu. O, niște mâncare. Și cred că ar trebui să mergem, Eddie. Unde? În mină. Care mine? Păi facem. Băiarule. Am avut-l pe Eddie. Hai că facem din ocaci. Biceps. Hai, boss. Da. Eddie. Haide-le, bă. Facem aici o mină. Unde ești? Uite aici. Aici. Bun. Haide, Travis. Travis, scoate. Where are you? Aici, băi, în mină. Vrei What? carne? Carne, ai Nu carne? vreau carne. Nu vreau carne. Eu vreau să... Unde-i Ia de aici, monumentul? băi, carne, îi. Cărnosule. Ia de aici. Cârnat. Cărnatule. Aole. Bă, dar nu avem torțe. Tu ai Fulbright, Ok. nu? Da, am Fulbright. Haide, că eu mi-am făcut niște torțe. Zac. Torțe. F3. La cât se găsesc diamantele? La minus 52, parcă. Nu? Minus 46. Minus 46, ok. Bine. Sub minus 46. Aha. Așa ca mine. Nu știu, eu sunt mai rar așa de găsit, dar... Da. Unde-i monumentul acela? Băi, Gros. vină mă în mină, mă. F3. Eu merg la monument să fac aia. Lasă-mă monumentul, că facem alt clip cu monumentul. Fac gata cu monument, așa frumos. Dar mai întâi ne facem și noi fundăm, încă nu rezistăm. Ei, eu Am dat în apă. sunt dream. Sau ce bune. Am mai făcut o rost de niște căuri. Nu uitați Ne vrea dacă vă place să acest ne clip și acest tip de conținut, da? Dacă vă place conținutul pe care îl fac, m-ar ajuta extraordinar de mult să dați și un like și un subscribe. Nu aveți idee cât de multe se fac pentru mine. Bă, ce-ai făcut? Bă, râs, da. Bă, gata, intră în mine, că nu mă simt în siguranță. Bă, man, ce faci acolo? Monetizăm. Ai că ești pe insula aia altă, nu? Sper. Da. Ok. Acolo nu prea mă deranjează. Tu mai ai făcut o glumă cu te speli? Nu. Dai un pic, am vrea să zic ceva. Tu m-ai întrebat dacă mă spăl și am zis nu. M-am glumit singur. Hai că m-am glumit dacă e ceva. Menule, vino caci. Gata, Care stai. lăsa mă cu pacul așa. Hai. Haide. O, de astea puțin, că eu mai găsim niște fier.
Ia stai mă puțin, dacă tu nu vii să mă apuc și eu de peretele abonaților. Uite, Eu, Ali Gaming Părți Game e prima abonat. unde îl punem? Aici. Aici. O să fie mare, că o să am 10.000 de abonați, ești nebun? Eu și eu. Bine, eu o să fiu mai bebeluș, așa că nu prea. Nu prea am abonați. Îi dăm puțin și noi cu ce avem, băi? Să n-aud că, de ce cu cobblestone, că... Dar pune și noi cu ce avem, mă, băieți, mă, și fete. Tigrași islami. Bă, dar ești... Băi, ești. Tu vrei să-mi dai niște clipuri jos? Te speri. Dar nu, că nu ți-l dă, bă, că vorbesc eu cu YouTube, că eu Că tu nu, ești eu prieten, vorbesc cu... ești... Dai că tu lucrezi la YouTube. Da, taică meu. Bine, bunicul meu, da. El e mai așa, mai bătrân. Tătăiță. El mi-a zis că lucrează cu YouTube, dar era pe invers, da. Mai decolorat așa. Bă, da, mai, bă. Bă, trebuie să văd neapărat să editez, mă, că nu mai pot, mă, trebuie să bluresc asta. Nu că e înjurătură neapărat, dar e rasism. Dar nu e rasism. Rasiști. Dar nu e ce rasism. bine arată peretele ăsta. Aoleu. Numai perete arată. Ce mai bine am făcut aici? Fac un N ca să știe că e de la Nicolas. De la Nico. Bine, oricum toată lumea știe că mă cheamă Nicolas pentru că nu dracu, cum mă chema? E pe mine. David. Cu ce facem noul? Ți-ai dat numele pe YouTube. Trebuia și tu să spui numele pe YouTube, pseudonim, hai că am învățat și eu la școală, că nu-i bine să le punem. Chiar dacă e rost, mamă. Puțin free build? Am Fortnite așa. Păi da. Sac! Mamă, ce monetizat sunt. Tu ești Da, totul meu, totul meu, totul meu. Ia bagă-mă, cântă ceva de corazon. Cărata, nu. Vezi că mică mă fac și eu de râs aici. Ia, mă. Vezi că Sincer, arată, mai ești la o vacă la vezi că plimbare, dar arată rău de tot, Ana. arată rău sau bine? Păi, rău de tot. Bine, rău de tot sau rău de tot? Rău de bine. Atunci e bine. What? Tocmai ți-am găsit Deep Slate Bă, de-aia bine, pe Iron. bune. Ca Andrei Mihnea. Vreau să fac ceva roșu, dar n-am cum. Eu nu sunt rasist, eu sunt Andrei Mihnea. Așa, unde ești, boss? La minat. Te-ai dus în mine? Da. Băi, Travis, eu-ți văd pantalonii. Bă, nu mai am... Bă, da, nu știu că mă abțin acum să vă zic eu urmă, dar mă abțin. Hai, ce mai tare. Bă, de ce trag? Ce, Doamne, iartă-mă, ai făcut? Acum de trebuie să dau cu capul în mine. Tu dai așa că vin după tine. Uite așa îmi sparg eu pickaxe să dăm de iron. Ironatule. Man. Trece înapoi și muncește. Hai, Eu nu. Eu nu muncesc. Bă, Eu man, dau. dau în continuu cu capul, gen, ai și ai făcut tu ceva? Da, eu. Deep Slate, ce ai făcut? Nu ai făcut Da. nimic, ești un băiat în minte. Exact. Exact. Poate mă și bate menul ăsta. Poate să trag o mașină în mine. Poate te Bă, ieși da, de deci, acolo. bă, Bine, nu cred că ți-i treacă down. Părți, un părți. Vreau să văd de cât îi filmez. Unde văd? Un părți, trag, un părți. Nu, De nu. 2 minute aproape. Aproape 10 chiar. Asta, mai tăiem și noi Clipurile părți o de să astea fie care... mai... Părți de astea. Posibil ăsta o să fie practic primul clip pentru că al primulea... Da?
Nu cred că o să posteze pentru că a fost prea lung și am avut niște probleme și n-am cum să le editez. Păi, Ricu, după dracu te introdus, mă, că ăstea nici măcar nu știu cum o cheamă. Wow. Adică ăsta posibil să fie primul clip. Ba nu, o să fie al treilea. Care mă al treilea? Bă, eu te bat. Dar uite, poți să împarți tu primul videoclip mai multe părți. E 4 mai multe episoade. Este ăsta, episodul 1, partea 2. Da, băieți, ăsta e episodul 1, partea 1. Nu, asta e partea a doua, că partea 1 nu s-a postat. E mai grea așa. Da, e mai greuță. E mai supraponderantă, ca să nu zic acum. Oh, am găsit mină, bă. What? What, guys? Fuck. Da. What the head? Bă, s-a spawnat un copac fix în... La noi, mină. Să mori... Hei! Hey, Vezi cum man. vorbești? Ai zis că vorbești tu cu unchiul tu, că lucrează la Minecraft, la YouTube. Man, da. Mai scot și eu un pâț, așa, mai... Mai fac și eu, mai... O glumiță, așa. Mai râdem și noi alea. Mai dăm și noi, mai primim și ei. Mai dăm și noi, mai luăm și tot noi. Nu, mai luăm și noi, mai dau și ei. Nu. Noi dăm, noi Și primim. tot noi luăm. What? Lapis, lapis. Bă, unde? Aici. Ai găsit lapis? E Lapis mai de cum? orizont. La. La li la li la li la la. Mamă, ce glumă bine să bag acum. Bip. Dar e mai neamuzantă gluma asta, da. E mai Dezbalează. amuzant, bă, dar nu știu ce să zic, mă. Vorbesc și eu aici cu oamenii mei care se uită. Oamenii mei. Oamenii mei care mă iubesc. Așa, Kali Gaming, Cu oamenii părți ăștia game. mei pe care mă iubesc ei pe mine. Băieții ăștia de Dar ne clipași. pun de Eu nu zi. știu, mă, ce să zic, mă. O, Iron. Stai, am găsit. Eu știu ce să mai zic, eu vorbesc în continuu acum. Eu vorbesc în continuu, că vorbesc cu tine, că dacă tu nu erai, eu nu făceam clipuri singur, că nu pot. Trebuie să vorbesc cu cineva. Of. N-ai, tu cred că o să primești salariul tu. Eu, salariul de pe YouTube sau de la Da, tine? primești de la mine, că filmezi cu mine. De unde? Când? Dacă nu dai salariu. Dar chiar, mă, eu abia aștept să fac live-uri, mă, să doneze băieții mei 1000 de euro, 2000, 3000, 4000. Îți donează Ai, Ali 5 că lei. dracu, o să am 2 persoane pe live, am să pup tălpile. Am găsit mine, am găsit mine, Aia și doi și sunt mori. Aia doi sunt eu și Alberto. Ce? Spawner. De zombie. Mamă. Uite eu, pe băieții ăștia pupați. Ia. Nu te ține, bravo. Man, vin în chei. Stai, man. Da. Oble. Not today, thank you. Mă, dar unde-i șizofrenie? Nu mai găsesc. Mamă, 2 enchanted golden apple-uri. Așa ca mine. Bă, ești nebună? Dar sunt băiați. Păi nu contează. Păi nu contează suma. Numai romanești la toate. Femei, ai. E și fix în mina noastră. Am. Mă, băieți, poate dacă fac fezivil, o să fac și vloguri. Da, afară cu grașii. Nu, pe bune Supraponderare. fac vloguri. Îmi iau telefonul și filmez cu telefonul, că n-am bandă de cameră. E mai vechi, el Dar nu așa, știu, e mai pe mai. ce cameră ar trebui să-mi iau dacă vreau să fac vloguri? Hmm? Mama, am crezut că am găsit diamante. Oh, te speriați. Facem un free build. Relax. Taste. Așa care e. Exact ca Eddie.
Auzi, where is the monument? Bă, de Unde ce e amuzant să monumentul? mă cred că o să râdă băieții ăștia și fetițele astea la care se uită ei la mine în hohote. Păi da, asta e că trebuia și eu să mai zic un Păi nu nume știu, frate, așa. trebuie să fiu și eu mai neamuzant, cred, sunt prea naibii amuzant. Uf, amuzantul de mine. Fer, adunăm fer. Rasist. Nu sunt rasist. Sunt... Supraponderant. Nu, sunt Nico, atât. Nico și atât. Așa să-mi pun numele. Bă, dar unde naibii? Eu pun un... Dar chiar, man, de ce din faci un ai- canal de YouTube? Că-ți fac eu promovare. O să ai Nu, și tu 2 lasă, abonați, că eu am 4, tu o să ai 2. Nu, lasă. Dar ce? Ia să Valendă și mie. Eddie Menu își face cont de YouTube și Cameleonul Eddie Menu. invizibil. Cameleonul invizibil. Cameleonul invizibil este. Eu sunt. Bă, dar unde e mina? Bă, în schizofrenie? E. Am găsit-o. Am uitat. Uite, ia fac. Nu te dai cap de perete. Hai că băgăm și noi aici niște fer la prăjit. Am tras un părț mai grat. Băi, gata măi cu înjurăturile astea. Păcătosule. Băi și noi. Bă, ce? Care S-a da mă mine? întâmplat? Ce s-a întâmplat? The fuck, guys? What just Așa. happened? Așa că vine. Să nu-i firul ăla, că-l păstrez ca să-mi fac și o pickaxe. Las că iau. Bă, nu e nimic, că te sparg, gata. Dacă te prind că ei, te sparg. Te-am nenorocit. Te-am norocit. Vezi că vorbești urât deja și nu vreau. Bă, stai că chiar Poate vorbesc urât vorbesc acum. Bă, da. Ia uite-te de cât e videoclipul. Nu te ține să trimiți pe WhatsApp și apoi să le editezi eu. Și apoi să le arăt. Nu e nimic. Bă, da, acum pe bune, Oh, cum facem să aul. postezi și Au. primul clip? A? Cum facem să postezi și eu primul clip? Practic ăla de la filmat de seară. Dacă îmi trimit și mie alea, nu merge Nu pe știu, WhatsApp. mă, nu merge. Bază. Vedem de cât timp filmez, că poate nu postezi nici pe al doilea. De 17 minute. Ar cam fi timp, o să-l închei, băieți. N-am făcut mai nimic interesant. Ei, hai să mergem la chestia aia, în apă, să facem și noi ceva interesant. Exact, asta ziceam de la început, baby carton. Chiar n-am făcut nimic interesant, că ceva doar la mine. Exact, efectiv. Îmi dau cu capul, man, dau cu capul. Episodul următor pe care îl facem tot astăzi, pe care... Ba da, am zis bine. O să vină și Alberto. Și aici o să avem și noi scări. O să ne facem și noi o casă. O să mergem în Nether posibil, dar nu cred. Da, știu. 3 episoade. Mai căutăm și noi diamante, băieți și fete. Dar ce diamant să căutăm, mă, că noi nici de-astea, nici redstone nu găsim. Nu găsim nici redstone, băieți. De mai baby carton. Așa, hai că fac niște uși. Eu fac niște uși. Și ar cam trebui să mergem acolo, gen. Și eu zic la fel, același lucru. De când ne gândim la fel, Nico. Gândim la fel. Tot ce facem e la fel. Ce parcă, De parcă am fi niște gemeni. gemenule. Dar chiar, man, vrei să fii geamanul meu? Nu. Nici ce vreau. Zile, eu alerg. Ba, eu vezi că tu ești prea gras să alergi. Ai și tu toate aici. Bă, cred că gata, mă. Ce să mai... Aici o să pun toți peștii pe care i-am prins și Hai pe ca care să am facem prins. și noi o bărcuță. Să... Mamă, ce vreau să zic. Mamă. Să mă prind. Bă, nu. Hai, man, urcă.
Numai că n-am zis nimic, avanți. Baby carton. Ți-ai făcut uși? Mi-a făcut uși. Ok, haide. El că și noi luptăm. Stai puțin să dau și spam, pentru că mai că dracului. Nebunat. Murim. Tu știi ce nume că se înseamnă cu al tău, Adi? Stai puțin. Numele meu este Adi. Eu sunt Băi, foarte... Bum. Băi. Hai baby acolo? carton. Acolo. Nu știu. Băi! Ce? Barca asta grasă mă întoarce. Am crezut că merge în partea opusă. Bă, dar unde e, mă? Mamă, iar am uitat să caut muzică, să pun muzică pe clip, dar poate dacă Lasă editez. că pun eu editez. Bă, dacă poți să ți-l trimiți și pui tu muzică, e perfect. Exact așa ca mine. Mă, dar unde e, mă, ăla? Bă, da, Pakistanez nenorocit. nu mă lasă să mă Am uit. zis Nurofem, băieții, n-am zis altceva. Nu, man. Stai mă, ia dă-te să conduc eu, mă, ia dă-te. Băi, nu, ia urcă-te, hai. Stai bă, baby carton. Hai, intră-ți, hai să mergem, că și eu pot să merg pe aici rapid. Baby carrot. Dar unde e, mă, ăla? Bă, dar unde-i casa acum? Unde-i casa? De aici. Unde-i casa? Unde-i casa? Mă, deci de la casă. Stai un pic. Încolo am mers. Încolo. Unde ești, bă? Hai, da, am mers încolo. A, încolo e? Nu cred. Hai Tu du-te că... încolo și mai facem și noi o scutire și stai și noi un Mai TP. bine nu mai posta în clipul, mă. Nu cred că îl postez pe ăsta, da, nu. Da, asta e, boss, e mai plictisitor, dar... N-ai, suntem la început și noi. Nu ne mai jucăm Minecraft de 3 ani jumate, ești nebun? Hai că Gata, facem și mă, noi l-am ceva găsit. interesant. L-ai găsit? Bă, l-am găsit. L-ai? Nu cred. Nu, în partea asta trebuie să fie, mă. Nu. Hai, urcă-te, băi, Da, John Wick. Bă, James Da. Bond, am văzut o barcă. Urcă-te, băi, James Bond. James Charles. Uite aici. Am zis o prostie urâtă. A, uite-l, bă, uite-l, mă. Încolo. Îl văd. Uite o corabie. Asta, O corabation. Corobiuță. Am găsit, uit. S-a activat românul din mine, ești nebun. Auzi Ce de mine? Uite pe urâților. De urâților. Ai gata? Haide. Da. Bă, da, Stai că am suspicion sub. Trebuie să-i batem pe băieții ăia. Bă, da. Deci 3, 2, Stai. 1 și hai. Mi-am luat banii pe timp deja. Și eu. Hai înăuntru. Mamă! Deci, Mă sparg ușterii. a, Am închis și ușa. Iau și puțin aer. mă moară. Mă sparg ușterii ăștia. Vii tu înapoi, că eu nu-ți dau TP. Hai, gușterilor, veniți, bă. Am poison 2. Ce-ai Mor, poison 2? mâncați. Mama, manic fatigue. 3, 5 minute. Bă, băi și fete, asta e mai plictisitor să-mi bat pe cerul. Să fac spune dacă te mint. Ia uite-l. Băi, pleacă de aici, următoare. Țac. Băi, țacă de aici, țac. Bă, mor sub apă, mâncați aia. Spungiuri, bureți. Bă, mă, uite că sunt aici. Am găsit bureți, Cine de la urmă urmă de mai bine. Exact. Bă, n-am cum să iau bureți. Bă, nu mai da. Bine, stai puțin. Unul mort. Nu am cum să-l iau.
Da, mai e 3 minute. Hai că mai merg și eu puțin pe aici. Bă, mă omoară. Bă, eu n-am ce să fac 3 minute, gen, cât timp filmez? 25 de minute. Lasă-mă că mi-l trimiți mie și apoi, oricum, dacă o să încarci destul rapid. Dacă ești pe laptop, dar trebuie să ai internetul. Dacă nu, mă intră și sare sad în ochi. Bă, nici Așa, n-am hai să pierdut. mulțumim și noi sponsorului de astăzi, că nu avem. Alberto Killerman. Alberto Killerman, pentru facerea acestui clip. Nu, să-i mulțumim sponsorului de astăzi, Edinae, pentru că ne va Eu edita asta- acest clip. Hai să facem și noi așa frumos. Exact, dar și companie Este numit o companie foarte, foarte bogată, Bărboși plină de Clip bani. 3. 2 minute jumate, bă, cât mai trebuie să vorbesc, mă? Ce să mai zic? Nu uitați să-mi spuneți în comentarii ce ați vrea să mai joc, cu ce Da, să nici filmez. mie. Și nu uitați în fiecare episod, de data de acum, pentru că am primit abonați noi, o să pun fiecare abonat pe peretele abonaților Da, și eu. și m-ar ajuta enorm de mult să dați și voi un subscribe, un like, un share frumos, să vă Exact. dați prietenii, că m-ați înțeles. Apăsați pe butonașul de 2 like. minute, 2 minute, 2 minute. Ce Bă! sunt 2 minute? Uite cum atacă de la depărtare. Băieți și fete, dragi băieți și fete. Bă, nu mai știu ce să zic, mă. Asta e, mă, băieți și fete, n-am făcut mai nimic interesant, o să mai dau niște măști de ăștia. Bă, baby carton! Măștri submarini. Pleacă de aici. Baby carton. Da, nu, mor. Hei, ba nu mor. Sar, Mamă, sar. Bă, dar unde-i găsit Elder Guardian? Bă. ce? Dai. E guste. Unde-i găsit, bă, Elder? Ba, mă. Bă, am găsit Ender. Manic fatig. L-am găsit. Pleacă acasă, băi, ochiosule. Bă, mor. Da, m-am dus. Știu. Fete, Mama mea e pușă, mea. e pușă. Mamă, mă sparge asta. Bă, nu da tu mie cu coada, că te sparge. Bă, uite că Te sunt! acasă. Bă, de cum pot să le dau counter? Bă. Cum pot să le dau counter la ăștia? L-am bătut. Yo. Bă, eu încă n-am mai infatic. Eu mai am 18 secunde, hai că mai stau puțin 18 secunde, mă duc să iau bureție, mă. Băieți și fete. Bă, pleacă de aici. Ieși mă de aici. Că mor. Cu dorul tău mor. Nu te... Da, mai infatic, că eu sunt mai boss așa și... Cam atât a fost bă, cu acest clip, nu uitați să dați și voi un like, un subscribe, share, să vadă toți prietenii și eu am fost Nicola, la revedere!